Salutare lume, bine ați venit la un nou episod de Minecraft Survival. Joc împreună cu Gamerul Nebun. Gamerul Nebun. Nu uitați să vă abonați la canalul meu The New Gamer și al prietenului meu Gamerul Nebun. Momentan Andy and Guys nu este cu noi, din păcate, nu este disponibil. Am terminat în cele din urmă casa, după cum vedeți. Hai să vă fac o mică prezentare generală. O să dau săgeata? Nu, tu ai pus ce... ce strămata. Vezi că ești pe gud, scoate gudul. Da, scuze. Ai vrut să dai mine, a? Da, păi de asta am încercat. Ia, așa. Poate termin. Aici este piscina. Vezi că mă duc să omor niște porcușori, să iau niște mâncare. Ok. Că mor de foame. Unde-s porci, mă? Vreau porci. Aici este grajdul care va trebui mutat. Aici este parterul, este al lui Andy and Guys. Nu este încă terminat. Nu nimeram ușa. Nu este încă terminat. Chestul lor e cu. Primul etaj, deci asta e parterul. Primul etaj este al meu. Primul etaj. Asta este etajul meu. Așa. Nenea, eu sunt sărac, n-am uși la casă, îmi dai și mie 2 uși? Nu. Că Pe-am spus că am. Dă-i bă bară rog la uși. Mă, că să-i dau. Hai că-i dau. Pot să mă laud că am admin? Nu, că și eu am. Așa. Să mă laud. Așa. De uși. Băi, ceva mă, etajul meu nu-l prezinți? Da, mă, stai că am pus joc. Iar acesta etajul 2 este al lui Gamerul Nebun. Aici. Că vezi, nu-i umbla în dulap, uite, asta e dulap, băi, uite, șunier. Vreau să fie televizor aici, dar am lăsat dulap. Așa. Arată bă piscina, arată piscina. Am arătat piscina. Anec. Dar e cam adâncă. Păi tu știi cât de adâncă e ea, mă, Cătenia. Știu că m-am aruncat. Nu, acum ce facem? Mergem să minăm? Mă duc în camera ce să ignor. Mergem să minăm? Nu. Nu? Vrei să facem o barcă să mergem în apă? Să ne plimbăm așa? Da, ce multe chesturi sunt, mai bine mai cobor. Nu e niciun chest. Dar de ce ai făcut o cameră atât de mare? Avem și iteme multe, nu? Că trebuie să fie fumare acolo. Știi tu. Ce că era? Da, va trebui să facem niște furnale, să punem. Să punem și un coal. Vrei să fac barcă? Nu, fă barcă. Am făcut niște bărcuțe, ia, vrei bărcuță? Stai că vin acum. Te așteaptă sus bărcuța. Am văzut-o, Hai, vine după mine, hai, vine. Vezi că aici o să fie cam greu să treci între alea 2 bucăți, bă. Hai, facem liniuță cu barca. Vine la mine și... Ai văzut ce a scris pe chat? Dacă nu știu unde m-am dus, dai TP. TP. Ai văzut, mă, ce a scris? Ce? Ce? Care VIP? Nu. Sară. Nebun. Hai, Că vină cu Alex Vâlcea e și Gabi Vâlcea. lasă-mă, hai, vină cu În fine, TPA Kappa for Clash. Hai cu bărcuța, hai cu bărcuța. Bă, mi-ai spart barca, bă.
Eu! Da, că sunt barcă, mă. Greșeală. Vezi ca cei care se mă și barca? Nu știu deloc. Vine pe mine, da? Lăsăm dintre mine că se duce barca la râpă. Și mai am alte bărci. Era să intru în tine. Facem o liniuță? Hai, stai. Vrea să intri mine. Am dat cu scârți. Unde ești? Încerc să opresc barca. Bă, nu se oprește barca. Hai, lasă că te ajung din urmă. Gata, hai. Pune-te așa pe loc. Opa. Stai mă că nu știam de ce mergi barca invers, eram pe F5-ul, știi? Hai, vină fa. Hai, stai acolo. Stai acolo, stai. Hai, întoarce-te cu fața, bă. Unde Hai. ești? La 3. 1. Încolo, bă, unde te duci? Pe mă ia valul. Bă, Hai, mă. mă lovești și se duce barca. Hai. Af. 3, hai. 3, 2, 1 și... Bă, am adus invers. Te iau. Vezi că stai invers în barcă. Și unde te duci, bă, unde te duci, bă, te duci înapoi? Hai înapoi, bă. Până ne pierdem căsuța. O să dau o săgeată în cap? Au. Vezi că trebuie să iei stânga, bă. Trebuie să iei stânga, bă, brusc aici, bă, unde te duci? Unde? Aici. Pe de ce n-ai zis? Că făceam un drift. Am zis stânga brusc. Nu știi ce înseamnă stânga brusc? Mi s-a dus barca. Vine acolo, mai am eu una. Nu mă abandona. Am eu una, vine acolo. Mă lași în tropicale. Stai, ca neba să nu se spargă șane. Mersi. Nu crezi că nici nu mașină de casă, dar știu că e aici, vine acolo. Bă, m-am pierdut de casă. Ba nu, după muntele ăsta. Am zis cred. Dacă nu dai home. Salut, mă, disperatule. Nu te duci, nu. Pe aici eram. Am rămas fără barcă. Ai găsit casuca? Nu. Frate, n-aș știu nimic de casă. Uite-mă, bă, Mișo, naufragiate, uite-mă. Uite-mă. Na. Bă, mă uitam în spate, bă. Ce bine. Ai avut noroc. Am găsit casa. Cum cheamă, mă, pe ăsta? Deci trebuia să merg mai încolo. Cred că a dat sau 18.000 de grade pe server. Știu. Pot să-mi schimb nick-ul. Auzi? What? Bă, Ce?
Serverul ăsta e făcut de mine, da? Da. Vine să are ceva mișto. Stai un pic. Vezi ce nici cum i-am pus. Ia uite, fii atent așa. Ia uite-te în chat. Stai un pic, uite-te la ăsta. Haha! Mișto așa. Da, prieteni, și după cum ați auzit, mă ocup de servere de Minecraft, 400 de sloturi și 1000. Mai filmarea, nu? A, bă, să min... Dar nu vreau să minez. Dacă nu te duci, cum mă duc eu. Sau hai să facem chesturi jos, vii? Am eu chesturi, ia. Câte ai, ia? Eu vreau să pun și niște furnale. Numai dacă nici pe alea nu le-am luat, că e lag. Nu-i lag, nu ți de pentru că arunc eu în continuare. O furnale ți arăt eu unde le pun, tu pune chesturi. Ok. Unde pun chest? Aha. Peste tot în nou de fiat. La acolo nu! Sparge, stai, sparge. Sparge. Nu pune pe lângă, pe lângă ăsta, pe lângă enchant. Că pe aici punem furnale. Știi? Ok, frate. Și sus de tot pe urmă trebuie să spargem și să punem slaburi. Că nu ne ajunge. Că nu ne ajunge, că nu poți să deschizi chestul de sus dacă nu sunt slaburi. Nu mai am cufăre. Gata. Ia, vină cu a, fii atent, să te învăț ceva. Ai ternocop, nu? Încerc. Vine, ia că dai eu. Că mai am eu unul. Ia. Spargi și atent, spargi aici și aici. Și aici de tot, ți-am dat niște slaburi. Și pui doar o bucată, așa, vezi? Ca să poți să deschizi chestul de sus. Deci unde vrei să pun? Deasupra chestului de sus. La toate, știi? Pui decât aici. Stop. O vezi? Dar eu îți fac găurile și tu pui. Bine, hai. Hei, am făcut o gară mai mare. N-are nimic, vreau să-și. Și aici. Bine. Aia mare care am dus noi. Coale, uite și tu. Unde mai e pus? Nu vă uitați la chat. A donat o dudă. Bă, pe partea asta n-ai făcut. Greșeală. Hai, lasă. Ei, fanii nu mă interesează ca aduna sau că nu știi că nu ești serverul meu. Exact. Eu doar îl țin. Dar nu... Da. Că eu știu cum ai cât a aduna nu pun eu.
Ba, am 20 de furnare, cred că ajung. Vezi, bă, că și cablul ăsta nu e folositor. Bun. Dau o săgeată așa în sus, știi, și tu chiar când să cobori. Și mă enervează, bă, că mă urc așa mult. Îți mai vrei târnăcopul înapoi? Ce? Îți mai vrei târnăcopul înapoi? Nu, ține. Ok. Oprește naiba ploaia. De ce eu? Nu tu. Ăla. Vezi că a dat ploaie on. Dă mai ploaie on. Ia apasă tab să vezi ce neta oia. O liniuță aia, doi. Eu cât am? Eu văd că tu ai 4 liniuțe, eu am 5. A, pe și am 4. Eu am 5, bă. Ce ți apare că ai una? Mie apare când apăs tab că am 5. În fine. Va rămâne un mister, nu mai trage! Mă duc să mai îndrept pe aici, pe afară, boss. Nu vii să mă ajuți? Uite, somn ușor. Nu. Dar ce vrei să faci aici? Nimic, în drept. Mă uit la ceva. La mine. Pam, pam, pam. Cum să spui numele Santa Claus? Dar ce are mai frumos? Așa. Așa, așa. Pam, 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 pam. Ești pe creativ cumva? Da. Ah, nu. Scuze. Ah, chiar n-am vrut să dau cu săgeata zi. Gata. Am zis gata. Mai stai un pic. Da. Ăsta iar venim aici. Ridicam și eu pe. Păi, odată ce ai un eu pe. Hai-te naiba. Lorean vrea să nu-și facă server de Minecraft, dar nu. Dacă ei nu au ascultat. În fine, merge prost pentru ei, știi, nu pentru mine. Nu-și face donații. Cred că cam atât a fost în episodul de astăzi. Bă, bă, că vreau să fiu lângă tine când închei. Da, închei. Hai, închei, dar vreau să mă văd și eu când închei. Dar de ce? Vreau să mă văd cu arcul ăsta așa frumos în mână. Care mă? Stai că mă uit cu ochii fain la tine. Stai un pic, am căzut în piscină. Asta două pe la tot serverul, mă. Are consola cumva? Da, păi, ăsta și cu Gabi Vâlcea și cu Alex Vâlcea sunt frați și ăștia au țin serverul. Haide că închei.
Cam atât a fost lume în episodul de astăzi. Vom mai reveni cu multe alte episoade, cred că tot pe acest server. Și nu uitați să vă uitați și la episoadele când construiesc foișoare, piscine și etc. La revedere!